Salutare tuturor! Astăzi am să vă gătesc o ciorbă de guli foarte gustoasă, pentru care garantez că o să vă placă și vouă. Puneți o oală mare cu apă pe foc și adăugați 2 morcovi, o ceapă, un păstârnac, o bucată de țelină, 2 pulpe de pui și o linguriță cu sare. Fierbeți la foc mic timp de o oră și jumătate, adunând spuma ce se formează deasupra. Scoateți morcovii pe farfurie, dar mai lăsați pulpele să fiarbă timp de 30 de minute sau până când sunt fierte suficient. Pe urmă, scoateți-le și pe acestea pe farfurie. Restul de legume nu vom avea nevoie de ele. Tăiați cu bulețe 2 gulii potrivit de mari, sau după preferință. Pe urmă, adăugați-le în supă, completați cu apă dacă mai este nevoie și lăsați-le la fiert timp de 15 minute. În acest timp, dedusați carnea de pui și tăiați-o în bucăți mai mici. Tăiați și morcovii fierți. Pe urmă, adăugați-le în oală. Condimentați cu sare și piper după gust, adăugați mărar proaspăt tocat și mai lăsați la fiert timp de 2-3 minute. Luați oala de pe foc și lăsați supa să se răcească timp de 5 minute. Într-un bol adăugați 4-5 linguri de smântână de 20% și 3 gălbenușuri de ou. Amestecați bine cu un tel. Acum adăugați treptat puțină supă peste dressing și amestecați bine. Turnați dressingul în oală, amestecând ușor cu polonicul pentru a se distribui uniform. Ciorba noastră de guli este gata să fie servită și savurată. Nu uitați să vă abonați la acest canal și să distribuiți filmulețul și prietenilor voștri. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!